Atunci când ai mai mult de 14.000 de ore de zbor, ceva trebuie să ți se întâmple. La un moment dat, motorul s-a oprit și am aterizat forțat. N-aș putea să o numesc o aterizare de urgență. Avionul a lovit copacii și m-am lovit la mână. Te-ai speriat? Nu, n-am avut timp pentru așa ceva. Ai stabilit de curând un nou record mondial. Cum poate o persoană să execute 408 tonouri consecutive? Păi, pur și simplu începi, iar apoi uiți să te oprești. Tot ce am făcut a venit din respectul meu pentru aviatorii mai vechi din Ungaria, pentru că în momentul în care am început această provocare a tonourilor, acum 17 ani, am cunoscut un pilot ungur. Acesta a zburat peste Marea Mediterană și, din păcate, nu s-a mai întors. Am vrut să-i las o amintire și atunci am făcut 70 de tonouri. Simțeam însă că puteam face mai multe. Iar în Emiratele Arabe am fost anunțat că am atins un nou record, 408 tonouri consecutive. Nu aveam automat de cafea la bord, așa că am terminat zborul mai repede ca să beau o cafea la aterizare. Aș vrea să vorbim puțin despre mecanicul tău. Este român, îl cheamă Ionuț și noi îl cunoaștem de foarte multă vreme. Este cel mai bun ajutor. Ionuț, ai fost foarte lăudat de Zoli. Cum e să fii mecanicul lui? E o provocare, în primul rând, pentru că sunt niște oameni care lucrează după anumite standarde și trebuie să fii foarte rapid, prompt și foarte ascultător. În acest an ai venit cu un avion nou. Ce ne poți spune despre el?
Este noua mea dragoste, deși acum pot fi denumit bigam, pentru că încă îl iubesc și pe cel vechi. Oricum, noul avion este dotat cu o tehnică modernă, e făcut din fibră de carbon și este cu aproape 140 de kilograme mai ușor decât vechiul avion. Bineînțeles că este mult mai rapid. Acest avion poate face o răsucire și jumătate pe secundă, iar motorul are 30 de cai putere în plus. Acum am mai multe șanse, fiind un sport tehnic, dar trebuie să mă acomodez cu el, pentru că nu-i știu toate obiceiurile, ca și cu femeile. Mai întâi trebuie să le cunoști și apoi încep să ai încredere în ele. Am să spun eu un mic secret. Este primul show din Europa la care participă cu acest avion. Până acum l-a testat doar în Statele Unite, de unde l-a și achiziționat, iar acum începe să-i vadă încetul cu încetul calitățile. Am încredere deplină în el. Îl știu de 3 ani. Astăzi mi se întâmplase să parchez și am realizat că sunt cam uituc. Am uitat capacul de la ulei deschis și mi-am dat seama mai târziu. M-am întors să-l închid, dar deja el fusese închis, pentru că a fost Ionuț acolo, a verificat totul și a avut grijă de mine. Ionuț verifică mereu avionul înainte și după aterizare. Apreciez foarte mult acest comportament al lui. Seems like yesterday we used to rock the show. I laced the track, you locked the flow. So far from hanging on the block for dough. Notorious, they got to know that life ain't always what it seemed to be. Words can't express what you mean to me. Even though you're gone, we still a team. Through your family, I'll fulfill your dreams. In the future, can't wait to see if you open up the gates for me. Reminisce sometime. The night they took my friend. Try to black it out, but it plays again. When it's real, feeling's hard to conceal. Can't imagine. Este al 3-lea an consecutiv în care lucrez cu el. Prima mea întâlnire cu Zoli a fost acum 2 ani de zile, când a participat la Aero Grand Prix. După care anul trecut a participat și la Aero Grand Prix, dar și la Fly-In, deci show-ul nostru local, și anul ăsta la World Elite Aerobatics Formula sunt din nou mecanicul lui. Dar o singură chestie trebuie să știi, până acum am lucrat pe extra-ul lui, acum am trecut la acest nou avion care este un MX-S.